Bună, guys! Eu sunt Căpșința și astăzi deschidem aceste ouă. O să începem cu Crystal Egg. Oh my god! Mi-am sacrificat un pic pentru aceste ouă, Crystal Egg și Basic Egg. Dar eu zic că va merita. Apropo, îmi pare foarte rău că nu am mai postat de mega mult timp, dar o să încerc să recuperez. Și scrieți-mi în comentarii dacă vreți partea a doua. Ok. Haideți să vedem. Vrea să se plimbe cu mașina. O să ne plimbăm cu această sanie, chiar dacă nu mai este Crăciunul. Oh my god. Oh my god. Nu știu chiar așa de bine să conduc, dar ok. Yay. Ok. Acum el are nevoie la toaletă, să mergem la pădure și să doarmă. Haideți să mergem. Ok, o să iau ceva pentru că așa ne va lua foarte mult ca să ajungem. Oh my god! Oh my god, nu mă descurc eu așa de bine. Ok, gata, nu mai dau. Ok, acum hai să punem la culcare. Oh my god. Toate sunt ocupate cumva. Gata. Oh my god, câtă lume este aici. Acum o să așteptăm să se trezească. Oh, gata! Și mai trebuie să stăm în pădure ca să îi se facă bara aceasta. Sunt foarte curioasă. Opa! Să văd ce o să-mi pice din acest ou. Și dacă vreți ca în partea a doua să deschid acest ou, scrieți-mi în comentarii. Este ultimul meu ou bun din inventar, cred. Acum nu știu dacă este foarte bun, dar s-ar putea să-mi pice ceva mai bun decât oul. Acum haideți să mergeți acasă. Ok. Și scrieți în comentarii ce notă îi dați casei mele. Dacă vreți să-mi dați ceva pe ea, puteți să scrieți în comentarii. Și mai are nevoie doar să facă duș. Oh my god. Haideți să vedem ce picăm. Sunt foarte curioasă. Oh my god. Trei, 2, 1. Pambararam. Ce a picat? Oh my god! Oh my god! Ce cute e! Uitați-vă puțin la el!
televizorul nou. Oh my god. Credeam că o să-mi pice ceva mai bun, dar este ok. Și... oh my god, câți bănuți tot aici. Oh my god. Și... haideți cu mine să facem un mega aie, cred că se numește, pentru că am și vreau să fac ca să pot să mai am crystal egg. Oh my god. Am ajuns. Oh my god. Oh my god. My god. Și cred că mai pot să fac una? A, nu. Și mai rămân doar cu aie. Oh my god. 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 So cute. Oh my god. Cum e eu de aici? Ok, gata. Oh my god. Oh my god. Este foarte frumos, foarte cute. Acum haideți să deschidem acele boxuri. Sau... nu le-am luat de fapt. Mi-a arătat că am plinit boxuri, nu știu. Problema este că nu știu de unde să le iau. Haideți să le deschidem. Primul box. Oh my god, ce tare! Mi-a picat o navă spațială. Haideți să deschidem și acest box. Oh my god! E ok, și ultimul box. Sper să fie ceva bun, ceva legendar. Mi-a picat ultra rar, 7% și din prima. Oh my god. Mi-a picat? Oh my god! Oh my god! Uitați ce mi-a picat! Uitați ce mi-a picat! Legendar! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nu pot să cred! Wow! Eu nu credeam că o să-mi pice legendar, credeam că o să-mi pice ceva, o jucărie sau ceva de genul. Nu credeam că o să-mi pice așa ceva. Oh my god! I'm so lucky! Ok! Haideți să mergem acasă. Haideți să mergem acasă, deoarece oului meu îi este somn. Oh my god, am ieșit! Ok, oul meu vrea la școală, aparent. Haideți să mergem. Apoi este ceva misterios, ca să alegem, și să doarmă. Și cred că este suficient. Haideți să vedem. Să facem așa. Oh my god. Așa. Acum hai să-l punem la aplicare. Oh my god. Vrea să
ce o să-mi pice din acest ou. Poate o să-mi pice și aici legendar sau... Eu aș vrea ceva... Uitați-vă puțin, Silverback Gorilla este 0.1%, deci este aproape imposibil. Cum ar fi să-mi pice? Aș fi foarte... wow! Uimită! Mega uimită! Foarte mega uimită! Și am mai făcut și rost de bănuți. Acum avem 1015. Cine va avea 3? Haideți să vedem. Poate vrea... Oh my god! Bună! Este româncă! Yay! S-ar putea să mă cunoască de pe canalul de YouTube? Haideți să vedem. De ce mă întreba asta? Bine. Ok. Haideți să o întrebăm dacă mă știe cumva. Mă știi cumva? Oare mă știe? Haideți să vedem. Oare mă știe? Că sunt căpșunița sau nu? Ok. Oh my god. Ok, oul meu vrea la școală, aparent. Haideți să mergem. Apoi, este ceva misterios. Ca să alegem. Și să doarmă. Și cred că este suficient. Haideți să vedem. Să facem așa. Oh my god. Așa. Acum haideți să-l punem la culcare. Oh my god. Când vrea să ce o să-mi pice din acest ou. Poate o să-mi pice și aici legendar sau... Eu aș vrea ceva... Uitați-vă puțin, Silverback Gorilla este 0.1%, deci este aproape imposibil. Cum ar fi să-mi pice? Aș fi foarte, wow, uimită. Mega uimită. Foarte mega uimită. Și am mai făcut și rost de bănuți. Acum avem 1015. Cine va avea 3? Haideți să vedem. Poate vrea... Oh my god! Bună! Este româncă! Yay! S-ar putea să mă cunoască de pe canalul de YouTube? Haideți să vedem. De ce m-ar întreba asta? Bine. Ok. Haideți să o întrebăm dacă mă știe cumva. Mă știi cumva? Oare mă știe? Haideți să vedem. Oare mă știe? Că sunt căpșunița sau nu? Ok.
Oh my god. Ok, acea fată nu mă cunoștea, doar că mi-a dat trade. În fine, omului meu este foame. Haideți să-i dăm. Oh my god. Și este cu căpșună și eu sunt căpșunica. Oh my god. Mai trebuie să mai ceară ceva și după pot să îl deschid. Sunt foarte curioasă să văd ce îmi pică din el. Oh my god. Ok, acea fată nu mă cunoștea, doar că mi-a dat trade. În fine, omului meu este foame. Haideți să-i dăm. Oh my god. Și este cu căpșună și eu sunt căpșunica. Oh my god. Mai trebuie să mai ceară ceva și după pot să îl deschid. Sunt foarte curioasă să văd ce îmi pică din el. Oh my god. Ok, oul meu vrea să doarmă și să facă o baie. O să pot să facă baie mai întâi. Haideți să vedem ce o să-mi pice. Oh my god, sunt foarte curioasă să văd ce o să-mi pice. Sper să pice ceva bun, ultra rar, ceva de genul. Haideți să vedem. Ok, o să mă întreb spatele. Oh my god, nu l-am avut pe ăsta, niciodată. Haideți să vedem ce este. Ce cute e. E rar! Oh my god. Uitați-vă puțin la el, ce cute e. E mega cute. Da, guys, și cam atât și cu videoclip. Dacă vreți partea a doua în care eu o să deschid aceste ouă, sunt mai jos, scrieți-mi în comentarii. Eu am fost Căpșunița și o să ne vedem data viitoare.